Salutare lumea și bine vă găsit la un nou episod din această serie de Minecraft Hunger Games. Din nou, cum spun de fiecare dată când încep un nou episod, sper să găsesc ceva bun cu fără ăla, pentru că altfel mă supăr. Și mă supăr foarte rău. Rău de tot dacă punem problema. Hai, mă sparge așa, bun. 1. Mergi. Bun, data asta n-am mai căzut cum a făcut ăla. Bun, am o sabie buți. Și o leacă de mâncare. O leacă de pui. Bun, o sabie și cu pui. Și cu niște buți de fier. Vedeți frumoasă, iau-te pe fraierul ăla acolo jos, dacă nu îi sar acum în cap. Doar că mi-e milă de el. Copchel nevoiaș, are nevoie de mâncare. Și n-are. Bun. Sigur o să moară pentru că n-ai copchel nevoiaș. N-am nimic cu copiii nevoiași, doar că ăștia din Minecraft. Am ceva cu ăștia din Minecraft. Atât. Bun, iau absolut tot ca să n-aibă alții și când ajung într-un loc mai safe sau ceva și unde să le arunc ca să nu le iei altul, atunci o să le arunc. Deocamdată nu e timpul. Bun, am chestii din ce în ce mai buni, lângă sabia de piatră și două iteme de fier care nu-mi dă cine știe ce armură. Dacă ar fi fost un chestplate sau niște pantaloni, ar fi fost foarte bine. Așa, da, bravo, lag. Îmi place de el. Lagul face parte din viața mea deja. Nu există zi în care să n-am parte de el, pentru că depinde. Depinde pe ce server intru. Oricum, mă duc să-l omor pe ăla. Sper. Bun, are sabia lui Herobrine și armură bună pentru mine. Bun. Bun, pentru că, na, armura asta chiar a fost bună pentru mine. Și am o grămadă de sabii de piatră. Ei, shit. Da, bravo, shit-uri. Le arunc pe toate. Bun. Mai puțin sabele lui Herobrine și chestiile mai, na, importante. Pentru că, na, cu sabia lui Herobrine știți și voi că nu te pui și am o stack de bine, mamă. Și mai de pui, holy shit, holy shit am spus, da? Holy. Așa. Am armură bună, se știe. Băi, cu astea chiar n-am nevoie nici de alea, pentru că am un stack de mere. Mamă, fraierul ăla, dacă ia armura. Mă, fraiere, tu TNT-ul tău, numai TNT, nu-mi pasă mie de TNT-ul tău. What? Bă, înțeleg, dar... Oh, green keystone. Cu torn. What? Green torn? What? Ok, bun, habar n-am ce cu aia de aici. Shit. Bun. Așa, pun asta. Golden chestii. Tot. Sabia, tot nu arunc. Tot. Am nevoie de ea. Tot, a spus tot. Deci, am terminat tot de spus. Tot. Așa. Pe ăștia le arunc când am nevoie de el și asta o arunc când am nevoie de ea. Să de asta le las aici patina. Oricum, tipul ăsta nu a avut ce să facă nici măcar o armă din viață nu mi-a luat, dacă nu mă înșel. Mai suntem 8 în viață și am ceva armură. Uite, e unul acolo jos, dacă aș ști cum să ajung la el. Dar probabil l-a luat-o prin gaura aia de acolo. Uite-l acolo. Se uită și el ca toți oamenii într-un chest până vede unul în spatele lui și ălea îl omoară. Mă refer că ia chestul. Dacă cred că v-ați prins, da. Uite aici unul. Cred că vreau să mă iei pe la spate, mă. Pe mine. Nimeni, dar absolut nimeni nu mai ia pe mine pe la spate, da? Ia mă, dragi. Mă. Mor, mă. Ia, mă. Încă puțin knockback. Am încercat să fugă cu spatele, dar nu i-a ieșit faza. Bun, am o grămadă de diamond-uri. Îmi fac un chestplate de diamond. Totuși o să fac niște pantaloni. Pantalonii singurele
chestii care nu le-am bune aici. Așa, zboară, tot, a spus. Dacă eu am spus tot zboară, că n-am nevoie de absolut nimic. Mă, what? Bun. Mă, și asta zboară. Mai sunt 5 în viață, deci dacă nu fac repede, uite aici masa. Deci, noroc cum surâde. Deci, nu-mi fac asta, sigur, pentru că am pantaloni foarte praf. Deci, mai bine fac pantaloni de diamond. Pantaloni de diamond și full iron. Deci am armura chiar aproape foarte bună. Uite aici la mine. Deci, și am și un diamant. Care nu am ce să fac cu el. Pentru că aș fi putut să fac un chestplate. Da, având în vedere ce pantaloni aveam, am făcut alegerea bună când am făcut pantaloni. Și habar n-am ce să fac cu astea. Probabil o pun la masa de enchant. Și pot să-mi enchantez ceva cu ei. Ia, nu pot să fac nimic, mă gândeam. Doar că mă gândeam, poate pot să fac ceva, doar nu-ți dă niște smaralde green keystone cu torn 1. Nu. Cred și eu, nu știu. Așa. Poate ar trebui să găsesc o masă de enchant, poate ar merge la masa de enchant sau ceva. Nu știu, spun și eu. Începe deathmatch într-un minut. Deci dacă câștig e bun, dacă nu, asta e, măcar am ajuns în deathmatch. Cum am ajuns și la ultimele 2 episoade, parcă doar în deathmatch și am murit. Parcă așa. De data asta presimt că o să câștig, pentru că nu cred că mai are nimeni armură aproape full iron și pantaloni de diamant și sabie bună. Eu sunt unic. Bun. Încă mai am de așteptat 30 de secunde. Poate găsesc și eu ceva. Nu știu, ceva care să mă ajute. Ar fi fost bun niște aur acum. Dacă mai aveam. Dar nu puțin aur, sau cât aur o fi. Aur, chiar, flint de steel. Da, unde a rămas? Bun, ia, pot să-l pun, gata, asta e. Cred că e meciul meu ăsta. Așa, nu... Orice măr de la OP. Shit, de la scad. Uite, mă! Uite, fraiere, cum vor să scape de mine. Shit. Mamă, dar e bug. Ce mă enervează bugul? Bugurile. Shit, mă, greșeala vieții tale. Oh, bravo, mă. De unde ai apărut tu? Bun, am câștigat, meciul ăsta a fost a meu. Yay, artificii. Numai pentru... ia uite, avea flint de steel. What? Ei, mi-a dat foc. Bun, am câștigat. Deci, serverul ăsta chiar s-a modificat mult, dacă v-ați dat seama. Dacă v-ați dat seama, deci. Așa. Deci, s-a schimbat mult lobby-ul de la Hunger. De față cum era, chiar arată foarte, foarte bine. Acum arată mult mai bine decât arăta. Și când câștigi, trebuie să mai aștepți puțin până te dă în lobby. Pentru că, trebuie să dea artificii înainte, nu dădea. Și asta e chiar foarte bine. Oricum nu contează, acesta a fost episodul de astăzi. Dacă vă plăcut, nu uitați să dați like și subscribe, nu uitați și de share. Mă ajută să... Da, asta a fost. Mă ajută să populez canalul. Și poate... Da, și mă motivează să continui seria. Baftă!